Dă-i mie. Poftiți. Dar la 18 ce aveți? Șliboviță și 15, 18 și 15. O șliboviță, vă rog. Da, vă dăm tot ce doriți. Dar voastră sunteți clientul nostru, stăpânul nostru. Poftiți, mulțumesc. Să o vezi cu plăcere. Mulțumesc, la mulți ani. La mulți ani, un moment. Ați uitat să plătiți. Ce să plătesc? Șlibovița. Păi n-am schimbat șlibovița pe fernet? Da, numai că n-ați plătit fernetul. Dar ce-am luat fernet? Nu l-ați luat. Păi atunci vezi, la mulți ani. La mulți ani să trăiți un moment. N-ați luat fernetul, dar v-am dat în schimbul lui o sticlă de șliboviță. Și trebuie să o plătiți pe moment ce n-ați plătit fernetul. Păi uite fernetul, raftul dumitale, eu nu plătesc decât ce cumpăr. Șlibovița ați cumpărat-o? Omule, eu n-am cumpărat fernetul, l-am schimbat pe șlibovița, așa că la mulți ani. Păi la mulți ani, dar nu e gata. De ce? Pentru că dumneavoastră când ați intrat în magazin ați venit cu o sacoșe goală și acum plecați cu o sticlă de șliboviță neplătită. Asta e culmea, mă faci și excroc la mulți ani și de fernetul încoace, cât costă? Un pol. Păi uite polul. Da. Și banii pe șliboviță. Dar n-am nevoie de șlibovița dumitale, uite șlibovița, dăm polul și la mulți ani că mă apucă revelionul. Păi la mulți ani și banii pe fernet. Păi nu ți-am dat în schimb șlibovița. Da, dar n-ați plătit fernetul. Atunci uite fernetul și dăm șlibovița. Și fernetul meu? Păi dacă e al dumitale, de ce să-l plătesc? Nu, că v-am dat în locul lui șlibovița. Păi cum o să fie șlibovița în locul fernetului? Atunci poftim șlibovița și de fernetul și am terminat și la mulți ani. Și la mulți ani și banii pe fernet. Omule, fratele meu alb, păi n-ai primit șlibovița. Dar mata n-ai primit fernetul. Și atunci? Uite ce zic eu, ca să terminăm afacerea, hai să avem câte un păhărel din fernetul dumitale. Ba să zic că recunosc că e al meu. Nu, că nu l-ai plătit. Atunci ia înapoi fernetul, dă-mi mie șlibovița și bem fernetul. Asta e. Și să vă dau banii pe fernet. Da. Așa, mulțumesc, la mulți ani și să-mi dai banii pe șliboviță. Dați-mi voie să vă repet câteva cuvinte foarte